Sunt surori, dar nu-și vorbesc, câte două se întâlnesc, 4 sunt la numărare, într-un an cu fric și soare. Prima e plină de flori, aranjată pe culori, la rever cu mărțișoare și mieluți ce pasc în soare. Cea de-a doua e luminoasă, cu soare sclipind pe casă, cu lungi drumuri către mare și cu nopți fără răcoare. Cea de-a treia vine apoi când rămân copacii goi, dar când strângem în cămară ce s-a copt întreaga vară. Când a patra o să vină, strada va fi o vitrină, cu copaci împodobiți și cu nea acoperiți. Prima este primăvara, ați ghicit, a doua-i vara, a treia, sigur, e toamna, urmată de zâna iarna.